Am ajuns la aeroport, încă nu s-a deschis check-in-ul pentru Timișoara. Chiar dacă s-a deschis, nu putem merge deocamdată pentru că trebuie să mai așteptăm pe cineva, pe unul dintre prietenii mei care va participa și la această excursie în Timișoara. Astfel că suntem la aeroport, vom parcurge drumul București-Timișoara cu avionul în loc de tren sau alte mijloace de transport. Drumul în sine va dura o oră și avem zbor de la 10:30 seara. Poarta se închide la 10 și avem deocamdată niște bagaje foarte mici. Uitați? Am luat, vom merge cu Ryanair și am luat biletul de tip regular. Avem îmbarcare prioritară și 2 bagaje de cabină, respectiv un troller și o gentuță mică, după preferințe. E penultimul zbor de pe ziua de astăzi, cel din Timișoara. Ultimul mi se pare că este la Manchester. Și apoi mai sunt zborul de la 5 dimineața. Să fie interesant, să vedem. N-am mai zburat de mult timp, poate de târziu, noapte. O să fie interesant. Am trecut și de security, n-am mai trebuit să stăm la zona cu check-in pentru că aveam numai bagaje de mână, astfel încât am luat-o hai-hui repede și ne-am scanat pe telefon biletele, am stat în zona de security, ne-am verificat de bagajele, tot în regulă și acum nici măcar nu există o zonă în care să-ți prezinți buletinul pentru că pur și simplu e o zonă în care sunt numai porți, gate-uri și așteptăm să intrăm în avion. Acum mai avem de așteptat vreo o oră jumătate. Era mult mai rezervată cu privire la acest zbor pentru că fiind ce primul în țară nu știam cum să treaba și cu ce se mănâncă, dar este mult mai ușor, mai ales dacă nu ai bagaje de cală. Suntem în sfârșit în avion și ne pregătim să decolăm. Abia aștept. Ajuns în Timișoara, nu ni se crede, suntem deja la apartament. Suntem la apartamentul Rose 2 din zona Parcului Rozelor și este absolut superb. Deci am căutat pe Booking, nu foarte mult dacă stau să mă gândesc, și am văzut că avea nota 10 acest apartament și prețul super ok. O să vă povestesc mai multe în viitor. Haideți să vă fac un tour pentru că este absolut superb. Deci de aici se intră și acesta este holul principal, dacă puteți vedea. Este o oglindă, nu-i mare lucru, dar haideți să vă arăt sufrageria împreună cu bucătăria. Deci aici, dacă puteți vedea, este zona cu canapea și cu măsuța. Parchetul este lucea și cu e un parchet vechi. Aici este zona cu bucătăria și zona cu televizorul, că eu sunt practic pe partea cu canapeaua și este foarte, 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 foarte frumos. Sunt super, super, super încântată. Haideți să vă arăt baia acum. Aceasta este baia, acesta este dușul cu mașină de spălat, rufe cu closetul și uite eu la chiuvetă. Haideți să vă arăt în continuare. Acesta este dormitorul. Este foarte, foarte, foarte frumos. Aici este un dulap foarte, foarte mare. Sunt niște covorașe foarte, foarte, foarte finuțe și așa de blană, așa interesant, cu tot ce trebuie. Aici avem tot felul de
plăpum și cearșafuri. Este foarte, foarte, foarte drăguț, super drăguț, chiar consider că merită 10 din 10 și aici, deși este întuneric, ia să vedem dacă putem deschide, este o terasă, este foarte, foarte drăguț și cumva, din ce am înțeles, acolo este Parcul Rozelor și aici putem sta, efectiv. Este o casă foarte veche. La început a fost un pic sinistru pentru că era întuneric și nu era foarte bine iluminată, nici strada și nici casa aceasta, acest apartament care este la etajul 1, din ce am văzut eu. Deci acesta este apartamentul în mare parte. Chiar sunt foarte încântată și este foarte, foarte târziu. Este ora, cât este? Este ora 12 și jumătate, dar am meritat, sincer, tot drumul, care a fost super scurt. A fost cam... În aer cred că am stat vreo 40 de minute, ceva de genul acesta. Chiar a fost super convenabil, suntem foarte încântați, este foarte frumos și din ce am văzut și orașul este foarte frumos, abia aștept să le explorăm și mai mult. Și da, cam asta este turul. Și aici este Aglinda. Bună dimineața, vă arăt cum este și ziua pe balconașul nostru. Uitați, e foarte puternică lumina, așa că o să întorc un pic camera să vedeți cum se vede Parcul Rozelor de aici. O să mergem în oraș prin parc. Și da, să vă arăt și priveliștea din cum se vede parcul din sufragerie. Aici se vede mult mai bine parcul și toată strada pe care ne aflăm. Se vede foarte, foarte frumos și foarte puternică lumina. Până la urmă ne-am oprit la Sidebar, care arată foarte drăguț, pentru a mânca micul dejun. Nu de meniuri de dimineață și o să-mi iau un snooze omlet, o omletă de genul ăsta. Au și cafele, au de toate, au și fresh-uri, smoothie-uri, tot feluri de mâncare de dimineață. Am o omletă, snooze omlet, apoi croque-monsieur, apoi mic dejun american și apoi morning bowl. Foarte, foarte bine arată și abia așteptăm să vedem cum e. Ne-am oprit și la un 5 to go, repede, pentru o cafeluță. Cafe latte și cappuccino.
am prins un pic de lumină, ne-am întors la cazare, la apartament, pentru că am luat câteva lucruri de mâncare pentru diminețile și serile în care poate nu avem chef să mergem la o terasă. Astfel că ne-am întors un pic, încercăm să ne refreșim așa un pic înainte să ieșim din nou. Astăzi doar ne-am plimbat, am parcurs mai multe piețe, Piața Libertății, Piața Unirii, Piața Victoriei. Am întâlnit inclusiv un ghid, o doamnă foarte drăguță pe care am întâlnit-o întâmplător, ce ghida mai multe persoane, le povestea mai multe despre oraș și am zis că de ce nu, haideți să încercăm să vedem dacă poate să facă un tur și cu noi, să aflăm și noi mai multe lucruri despre oraș în sine și despre clădirile frumoase pe care le-am tot văzut de-a lungul zilei de astăzi și pe care le-am și prins în cadru, bineînțeles. Doamna a fost foarte drăguță, a zis sigur, chiar dacă nu am planificat acest tur și n-am pus toate detaliile în online ca să putem rezerva un tur de genul acesta. A fost foarte drăguță și ne-a povestit foarte, foarte multe lucruri interesante pe care o să le detaliez în articolul de pe blog, pe care o să le postez mai jos în descriere. Ce să zic, a fost o conexiune foarte puternică între noi și ea și chiar a fost foarte interesant. O să pun inclusiv în câteva detalii de contact ale dânsei și ale firmei cu care lucrează. O să ori în stânga, ori în dreapta, o să apară aici. Eu consider că merită. Ne-a plăcut foarte mult, cum am spus, a fost o conexiune instantă, din prima, cu dumneaei și chiar localnică, deci cu atât experiența este mult mai încântătoare și mult mai drăguță. Astfel că noi probabil că vom mai sta un pic și probabil că vom mai ieși ca să mâncăm de seară și poate prindem și un concert. Ne-a spus că este chiar un concert în Parcul Rozelor, care este chiar lângă noi. Acum să vedem. Am înțeles că e vorba despre o scenetă, ceva de genul acesta, așa că stați aici pentru a vedea mai multe din experiența și aventura noastră în Timișoara. Ne-am oprit la o terasă în Parcul Rozelor și arată cam așa e în spate, dacă puteți vedea. Și o să vă întorc un pic camera să vedeți că e un teren de tenis pe zgură, undeva mai încolo. Uitați, terenul de tenis e pe undeva pe acolo, dacă puteți vedea. Și vedem și un meci de fotbal. Dacă mai e bine. Aici am un burger. Aici sunt chițeluțe suedeze, nu așa? Niște aripioare și niște cârnați. Și uite pe Maria cu pisica care stă în brațe. Doamne, ce stă! N-are ea treabă. Nu mai mănânci în seara asta, ți-e clară? Doamne, ce bine! Ce m-aș face fără tine? Ești ca o mamă. Bună dimineața, ne-am trezit și noi acum, am luat micul dejun, ne-am pregătit, urmează să plecăm. Din păcate plouă afară și e norat, știam că va fi așa, am văzut pe prognoză, însă ne gândim că putem face o excursie cu vaporașul. Am văzut ieri că se organizează aceste excursii pe Bega. Deci putem să facem acest lucru și să vedem dacă, bineînțeles, dacă ne acceptă și dacă putem face acest mic tur cu vaporașul, această mică excursie. Apoi ne gândeam să mergem la bastionul Maria Terezia, din câte am înțeles este în aer liber, deci se deschis tot timpul. Și ne mai gândeam, acum să vedem, nu am găsit neapărat o locație, dar poate
mai căutăm să vedem undeva, să vedem orașul de sus. Poate un turn, poate un rooftop bar. Să vedem. Chiar aș fi foarte curioasă să văd Timișoara de sus. Acum să vedem ce noroc avem și ce găsim. Acesta este cartierul în care stăm noi. E o stradă foarte frumoasă și vedeți că plouă, e așa înorat. Și aici este blocul în care stăm noi. Haideți că ne-am oprit la un 5 to go înainte de a ne urca la bărcuță, pentru că nici am înțeles, programul începe la 1 și 8 minute, va fi prima bărcuță. Am oprit și la un magazin cu produse haine scandinave și o să vă arăt gentuța pe care am achiziționat-o, una mai micuță așa de seară, foarte simpatică, dintr-un material gen tweed, nu chiar tweed, dar seamănă cu tweed-ul. Similar cu această gentuță și cu materialul gentuței, eu am o căciulă și mă lănuiesc că să le port împreună. Deci aici este pleșcovița simplă cu saltă de roșii, aici este pleșcovița umflătă cu cartofi cu usturoi, nu-i așa? Exact. Și voi ce aveți acolo? Meniul zilei. Orez cu... Nu aveți ceapă de pot? Ceapă de pot. Ce drăguț. Deci să avem poftă. Suntem la un restaurant sărbesc. Aici am mâncat restaurantul Karageorge. Karageorge? Da. Scuze, Karageorge se numește. Restaurant sărbesc. Într-o clădire superbă cu influențe slave. Precum ați văzut în videoclipurile anterioare, am mers cu vaporașul pe Bega, a fost foarte frumos, am mers de la un capăt, aproape de la un capăt la altul, am coborât la stația Corneliu Poposu și ne-am dus spre bastionul Terezia. Acolo ne-am stat puțin, inclusiv am intrat într-o secție, într-un pavilion al bibliotecii din Timișoara și am descoperit tot felul de cărți foarte interesante și de asemenea era un fel de expoziție a
unor studenți, unor elevi, din ce am înțeles, mai degrabă elevii erau copii de clasa 9 și a fost foarte frig, am mâncat foarte bine, am mâncat cald și chiar mi-a fost super frig. Acum ne îndreptăm spre mall. Din păcate este luni și n-am putut vizita niciun muzeu pentru că toate sunt închise lunea, astfel încât a trebuit să ne adaptăm la această vreme și la această zi care este un pic mai pustie din cauza vremii și din cauza programului muzeilor. Dar ne întrebăm spre Julius Mall să vedem ce vom găsi acolo. Am înțeles că este frumos și că e animat și astfel încât vom vedea și noi. Totuși încă ne întrebăm de unde putem vedea orașul de sus. Am întrebat mai multe doamne și ne-au spus că există mai multe puncte, anume mai multe baruri rooftop, inclusiv clădirea finanțelor din piața 700 la care chiar n-am ajuns și va trebui neapărat să facem o prioritate din asta, să ajungem și acolo. Ne gândim că poate la clădirea asta am putea ajunge sus acolo. Poate avem noroc și ne lasă să vedem și noi orașul de sus. Să vedem ce noroc avem. Cred că acesta este mall-ul. Cred. Nu știu, pare că încă se mai construiește sau că urmează să fie deschis într-un fel sau altul. Oficial am ajuns în mall și arată foarte frumos și foarte mare, chiar și pentru standardele din București, și e luxos, e super luxos făcut. Chiar ne place super mult. Încercăm să căutăm tot felul de magazine și nu prea le găsim. La un cafe și am luat 3 feluri de prăjituri. Aceasta e jamaicană cu plătite, nu? Este cea cu... Aceasta e ceva cu morcov și portocală și salted caramel. Să avem poftă, zic. Aceasta este, din păcate, ultima zi plină pe care o mai avem în Timișoara. Până la urmă n-am reușit aseară să încercăm să găsim un loc unde să vedem orașul de sus, undeva pe un acoperiș, așa că o să încercăm în seara asta la acel bar rooftop. Astăzi este zi de muzee în principal. Ne-am gândit să vedem și fabrica de bere timișoreană, dar am văzut că nu scrie nimic implicit că ar putea fi vizitată pe dinăuntru. Am înțeles că de câteva ori pe an este deschisă publicului, dar la aniversări sau la tot felul de evenimente interesante și o să întrebăm localnicii să vedem dacă totuși putem vedea dacă există un muzeu pe acolo. Ar fi foarte interesant pentru că așa ceva nu există la București și nicăieri în țară, sincer să fiu, nu cred că am văzut vreodată o fabrică de bere. Am văzut că e de vizitat un muzeu de artă, la care am puține dubii, în sensul că nu că n-ar fi frumos, pentru că până la urmă e inspirațional să vezi un muzeu de artă, dar am gândit că vrem să vedem ceva ce nu este la București, astfel că o să ne mai gândim, oricum o să întrebăm și localnici, poate știu ei să ne dea mai multe detalii. Oricum, dacă chiar nu se poate cu fabrica de bere, probabil că vom merge la muzeul de artă și mai ne gândim să mergem și la muzeul memorialului Revoluției. Acum să vedem cum ne încadrăm în timp, cum facem. O să ne plimbăm în principal, mai ales că astăzi este soare, este mult mai frumos afară și chiar sper să se mențină așa. Oricum, de seară, cum am spus, o să mergem la rooftop, să vedem puțin orașul de sus, o puțină panoramă. Poate și sărbătorim ca fiind ultima seară aici în Timișoara. Mâine de dimineață plecăm, avem avion la 8:40 dimineața, așa că nu vom mai avea timp să ne bucurăm de oraș în sine și de vacanța noastră pentru că se termină aici. Dar haideți să mergem.
aveți niște cașcaval panini cu legume la grătar și cu sfetă roșie. Zic să avem poftă. Ceafă de porc cu un fel de sos, foarte bună. Și cu piure. Între timp am ajuns la o terasă să mâncăm și noi. N-am reușit să vizităm fabrica de bere pentru că în timpul pandemiei nu se organizează tururi, astfel încât doar am stat un pic acolo să vedem exteriorul și apoi ne-am dus spre cartierul fabric. Foarte frumos, am văzut Catedrala Catolică Millennium, am văzut sinagoga, inclusiv am văzut o grămadă de clădiri superbe, monument istoric și apoi ne-am dat prima prin zonă și am ajuns aproape de Piața Unirii, unde am mâncat și urmează să vizităm Muzeul de Artă. Am ajuns și la Muzeul de Artă, a fost drăguț, n-am plătit nimic pentru că eram student și a fost totul gratuit. Ne așteptam un pic la mai mult, având în vedere că a fost recomandat de mai multe persoane, de mai mulți localnici, dar a fost simpatic și acum să ne îndreptăm un pic spre cazare ca să ne schimbăm și să mergem la rooftop. Între timp ne-am schimbat și noi, de fapt numai eu și cu Mihai ne-am întors. Am luat o științată de seară și ne îndreptăm spre un rooftop. Sper să găsim loc sau sper să fie în regulă cu toate cele și să vedem și poate și un apus frumos, deși e un pic înorat. Nu știu cât noroc vom avea, dar dacă vom avea totuși noroc, o să vedem un apus frumos și o să vedem ceva la terasă.